Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume mare. Suntem împreună la lectura generală pentru luna februarie a acestui an 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus, ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Am început deja să pun câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii februarie, în așa fel încât să avem o imagine de ansamblu vis-a-vis de întreaga lună. Între timp, un mic rezumat, atât astrologic cât și, aici este o noutate, voi lua în calcul și arcanele majore care corespund fiecarei luni calendaristice. În cazul nostru, februarie corespunde arcanului major Marea Preoteasă, alături, desigur, după o reducere numerologic pitagorică, ajutată de către justiție și judecată. Dar așa, ca și energie per total, trebuie să vă spun, dragilor din Pești, că la voi luna februarie e o lună cu o sensibilitate foarte sporită. Pot apărea clarificări emoționale, pot apărea introspecții la nivel spiritual și cumva această lună o să vă ceară să îmbinați foarte bine intuiția, mai ales a Marii Preotese, cu acțiunea și cu claritatea emoțională. Nu știu, pe partea asta a muncii este posibil să intuiția să vă ajute, intuiția foarte bine aspectată în această lună, să vă ajute, mai ales atunci când trebuie să faceți anumite alegeri în cariera voastră profesională, să vă regândiți planuri, să lucrați cu mai mult sens, cu mai multă inspirație, să fiți mult mai creativi, să nu vă pierdeți empatia. Este adevărat, pot apărea și mici confuzii, dar cel mai important pe planul ăsta al muncii pentru voi, atât din punct de vedere astrologic cât și al arcanelor majore, este acela de a filtra foarte bine realitatea de fantezie, ceea ce se poate realiza și ce nu. Pot veni schimbări nu foarte dramatice, aș spune, în cariera voastră sau în activitatea pe care voi o faceți. Veți regândi poate o nouă direcție sau un mod de lucru. E posibil să, nu știu, să apară evenimente vizibile, concrete, unde veți fi obligați, chiar dacă vă urmați intuiția, totuși pașii pe care îi faceți să fie unii cât mai concreți, cât mai hotărâți. Pe partea banilor trebuie să fiți un pic mai atenți pe cheltuieli, pe ce resurse aveți. Sfârșitul de lună să știți că s-ar putea să vină cu mici întârzieri în plata unor lucruri sau în primirea de sume de bani sau pur și simplu să se facă niște ajustări financiare destul de importante. Tot finalul lui februarie vine cu ideea asta de a verifica suplimentar anumite contracte, anumite venituri, tot ce ține de partea asta a finanțelor. De ce? Pentru că intră un Uranus în Taur încă de pe 3 februarie și asta aduce schimbări bruște, mai ales pe finanțe și pe tot ceea ce până acum a fost sigur. Este de dorit o planificare mai atentă, o economie, ca să zic așa, mai cu multă atenție pe detaliu și lucrurile astea vă vor ajuta să totuși să aveți și o stabilitate financiară de-a lungul lui februarie. Dacă vorbim de partea asta amoroasă, sunteți clar mult mai sensibili, mult mai emoționali, aveți dorința de conexiuni mult mai profunde, mult mai spirituale și în același timp aveți nevoie de
de claritate în intențiile celor din jur vis-a-vis de voi, pentru că fără această claritate pot apărea posibile iluzii, posibile idealizări, să te gândești că cutărică este într-un fel, dar el săracul este cu totul și cu totul diferit. Cei care sunteți deja într-un cuplu, într-o relație, puteți avea comunicări, dialoguri emoționale foarte profunde și există șansa ca unii dintre voi să reușiți să vă vindecați anumite răni emoționale care poate au avut loc în incinta propriei voastre relații. Cei care sunteți singuri, să știți că aici majoritatea zodiilor, nu numai la voi, apar acele atracții karmice și nu e de mirare pentru că avem un tranzit major important, 13-14 februarie, intrarea lui Saturn în Berbec, care vine cu acest nou ciclu karmic și în afară de acest aspect, pe 17 februarie avem și o eclipsă de soare care de asemenea indică o resetare la nivel karmic, așa că cei singurei aș spune că veți atrage energii karmice sau energii profund spirituale. Sunt persoane care vă inspiră, care vă provoacă acea introspecție, acea căutare internă din voi pentru a vă redescoperi pe voi. Finalul lui februarie aduce clarificări în relație, aduce decizii privind angajamente, compromisuri, promisiuni la nivel emoțional, așa că pentru voi, dragilor din Pești, februarie este ca o provocare să vă transformați, să nu vă pierdeți sensibilitatea, dar în același timp să nu vă pierdeți nici claritatea și nici dorința de acțiune. Acum, haideți să vedem și ce vine în prima săptămână. Avem piciorul. Se pare că aveți șansa încă din prima săptămână din februarie să pășiți într-o nouă experiență. Indiferent pe ce aspect al vieții vorbim, că e de muncă, că e de bani, că e de sentimente, clar intrați într-o nouă experiență și ce să vezi, o să vă meargă și bine. De ce? Pentru că avem și un soare în a doua săptămână care vorbește de o stare de optimism, de o stare de fericire, o stare de bucurie, un motiv de bucurie. Avem buvnița care ne vorbește de un sfat bun de la o persoană înțeleaptă, de care probabil ar trebui să ascultați în a treia săptămână. Avem ciocănelul acela care se folosește pe la judecătorii. Nu știu, aici apare într-adevăr implicarea legii, o situație care are legătură cu autoritățile legale sau poate are legătură cu o anumită lege. Oricum, apare implicarea legii, dar legii pământene. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în luna lui februarie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Partea profesională. Să știți că e posibil ca ori un apel telefonic, o înștiințare, o veste oficială sau ceva din trecutul vostru vă va ajuta să vi se deschidă niște porți din punct de vedere profesional. Avem zodii care predomină zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Dar este ceva la nivel profesional care pe voi vă va scoate în evidență, veți fi vizibil și care vă poate îmbunătăți foarte mult partea asta profesională. Vă poate aduce stabilitate, sunt niște schimbări foarte favorabile, orică apare un job, orică veți reuși într-un final să dați acel interviu și să fie și rezultat pozitiv, pentru că totuși vorbim de rezultate pozitive. Vine cumva
Cred că singurul avertisment cu care vine judecata, care este unul din arcanii principali ai acestei luni februarie, este acela de a evita pe cât posibil prejudecățile. Nu judecați o carte după copertă. Atât de simplu, și nici nu participați la astfel de prejudecăți. De ce? Pentru că totuși aveți o șansă destul de bună și destul de mare de a reuși într-un mod foarte rapid, de a vă găsi un nou loc de muncă, de a rezolva ceva poate legat la locul de muncă. Ceea ce nu este ușor, să știți, nu este și este chiar foarte benefic. Chiar pajul ăsta de bâte, ce să spun că, așa cum am mai spus, vine cu stabilitate, vine cu schimbări favorabile în viața voastră profesională. Mergem mai departe. Partea asta financiară. Partea financiară avem steaua, zodia vărsătorului, avem un 3 de spade și un 6 de cupe. Dragilor din Pești, aș putea să spun că pentru mulți dintre voi s-ar putea să existe oportunități, soluții, care să vină dintr-o sursă cu totul și cu totul neașteptată, sau să vină dintr-o idee creativă pe care voi o aveți, sau dintr-un plan pe termen lung. Cert este că nu este totul pierdut pe parte materială, chiar dacă situația totuși nu se vede foarte, foarte roz. Eu aș spune că puteți avea parte de o lovitură, ca să spun așa, neașteptată, o lipsă de încredere, ori o cheltuială care să vă dea finanțele peste cap, ori un plan care nu o să meargă așa cum voi vă așteptați. De multe ori știți cum e, că atunci când te doare, de fapt atunci îți înveți lecția cel mai bine și trebuie să vă spun că veți primi un ajutor de la un amic, de la o persoană din trecutul foarte îndepărtat. Sau bani care vin din legături mai vechi, sau, nu știu, în felul ăsta voi reușiți cumva să reparați această pierdere. Bine că acum, dat fiind contextul, putem să spunem și, domne, mi-am învățat lecția, acum știu ce am de făcut. Da? O lecție învățată din propriile greșeli care, la rândul lor, chiar se pot transforma într-o șansă. Eu aș spune că tind să cred totuși că această situație o puteți rezolva cu niște bani proveniți ori dintr-o relație din trecutul îndepărtat, ori dintr-o situație care are legătură cu trecutul îndepărtat. Dar într-un fel sau altul, lucrurile cumva se rezolvă, chiar dacă vă lasă un gust amar și o lipsă de încredere față de anumite energii sau o anumită energie. Haideți să vedem partea sentimentală, cei care deja formați un cuplu. Avem un 4 de cupe, 9 de spade și un rege de bâte. Dragilor, am zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Dacă rezonează poate cu unii dintre voi, nu știu, poate unii dintre voi să aveți ascendentul în aceste zodii, sau pur și simplu poate partenerul să aibă legătură cu aceste zodii. Dar nu este neapărat obligatoriu. Cert este că există o nemulțumire în relația voastră. Ori nemulțumire, ori o stare de plictiseală, de apatie emoțională în cuplu. Cumva simțiți că ori voi, ori perechea voastră, că relația a intrat într-un soi de rutină, de monotonie, că lipsește entuziasmul, lipsesc anumite lucruri. Acest 9 de spade vine cu anumite temeri legate de propria voastră relație, cu nopți albe, cu griji legate de viitor, poate cu gelozii, cu stare de vinovăție, cu anumite temeri pe care nu le scoateți la suprafață sau nu le spuneți. Există o anumită tensiune la nivel mental, ori că vă gândiți prea mult să vedeți ce nu merge în relația voastră,
cumva anulați de fapt ceea ce funcționează în relația voastră, adică luați mai mult în calcul ce nu merge decât ceea ce funcționează. Acum, acest rege de bâte vorbește de ori de unul dintre voi, ori de celălalt. Vorbește de mult curaj. Cumva, mai ales cei care aveți un ascendent în vreo zodie de foc, să știți că voi sunteți capabili să stăpâniți această situație într-un mod cât mai matur. Cumva vei lua decizia să comunici, să acționezi și să nu mai stai blocat în temeri și în nemulțumiri. Același lucru, chiar dacă sunteți voi sau chiar dacă este cealaltă perechea voastră, da? Pentru că eu aș spune că mesajul principal pentru voi, dragilor, este acela de a nu lăsa frica, nu lăsa îndoiala, nu lăsa teama să vă paralizeze relația. Pentru că totuși acest 4 de cupe nu înseamnă că sentimentele nu mai există deloc, ci pur și simplu poate că relația a ajuns într-un punct al obișnuinței, într-un punct al siguranței, suntem împreună de mulți ani, gata, nu ne mai trebuie nimic. Cumva trebuie să vină în permanență într-o relație, trebuie adus un suflu nou. Și eu tind să cred că, mai ales cei care aveți un ascendent, poate în zodii de foc, aveți deja dorința de a acționa, de a comunica, de a lua, cum se spune, a lua problema în propriile mâini și a încerca să o rezolvați. Haideți să vedem cei singuri. Cei singuri, aici avem zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Și se repetă cifra 2. Se repetă cifra 2, asta îmi spune că vorbește într-adevăr e guvernat de lună, cifra 2, și e o energie feminină yin, și îmi spune că vorbește foarte mult de sensibilitate, de emotivitate, de intuiție la maxim, de inspirație. Dar ne vorbește și de acea dificultate în a spune nu atunci când este necesar. Și de faptul că această neputință în a spune nu în fața celorlalți, de fapt provine din dorința voastră de a ajuta poate pe ceilalți. Și în felul ăsta poate vă neglijați pe voi. Dar, trecând la cărțile noastre, acest 2 de spade îmi zice că sunteți posibil să existe anumite probleme la nivel intern, emoțional, care vă cam ține pe loc. Nu știu, poate vis-a-vis de un început de relație posibil. Doiul de spade ar putea să arate și un blocaj. Un blocaj emoțional. E ca și cum ai zice, ai ajuns într-un punct în care nu știi dacă să te mai deschizi, să arăți celorlalți ce simți, să faceți voi primul pas sau să așteptați, poate, un posibil început de relație. E ca o nevoie totuși de a vedea lucrurile cât mai clar, cu mai mult discernământ. Cumva nu este o lună în care voi să, cel puțin pe planul ăsta sentimental, mă scuzați, să reacționați impulsiv sau să luați decizii impulsiv. Totuși acest 2 de bâte îmi vorbește de planificare, de o viziune pentru viitor și trebuie să vă spun că totuși 2 de bâte este o carte a posibilităților, a acelor alegeri un pic strategice. În contextul sentimental aș spune că opțiuni există sau oportunități, dar este nevoie de a lua decizii înțelepte, să vă poziționați pe strict ceea ce voi vă doriți cu adevărat de la o relație.
Regele de monede, așa cum am spus, poate să vă reprezinte ascendentul, da? Mai ales dacă vorbim de zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, sau poate chiar să reprezinte o energie nouă care poate să vă aducă stabilitate, seriozitate, siguranță. E acel semn că dacă voi, dragilor din pești, faceți o alegere corectă, puteți atrage o persoană matură, o persoană stabilă, chiar și din punct de vedere financiar, dar cel mai important o persoană de încredere, care să vă ofere, cum să spun eu, atât suport emoțional, dar cât și siguranță materială. Mergem mai departe și haideți să vedem și ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa sau care vor avea o anumită, veți avea o anumită conexiune în această lună februarie. Și avem litera O. Haideți să vedem. Litera G, litera I, litera M, litera R, încă o dată R, litera C și litera F. Ca și zodii, ia să vedem ce predomină. Păi predomină zodiile de aer în mare parte, Gemeni, Balanță, Vărsător și zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Haideți să vedem acum și ce numere sunt importante, numere care pot arăta date calendaristice pentru luna februarie sau, nu știu, orice altă simbolistică care pentru voi este importantă. Și chiar avem două. Avem așa 1, 9, 10, 11, 20, care ne vorbește de ghidare divină. Se pare că îngerii te ghidează către drumul pe care tu trebuie să mergi. Ascultă-i foarte aproape, ascultă-le șoaptele pentru a primi această ghidare divină care îți va lumina drumul către un viitor cu mai multă claritate și cu o mai bună direcție. Și mai avem de asemenea 2, 7, 9, 11 și 18. Ne vorbește de forță interioară. Se pare că dețineți această putere interioară, folosiți-o, mai ales când anumite provocări vor ajunge în viața voastră și în călătoria vieții voastre. Adică, cu alte cuvinte, nu vă lăsați pentru că aveți potențial, puteți să treceți peste ele și folosiți-o. Folosiți aceste abilități, folosiți această putere interioară să treceți peste orice obstacol care ar putea veni în viața voastră. Haideți să vedem și un mesaj spiritual. Și spune așa: în loc să te... Cred că mesajul ăsta l-am avut și la Capricorn, dacă nu mă înșel. În loc să împingi lucrurile, să te forțezi prea mult, mai bine ar trebui să tragi aer în piept, să-ți reevaluezi prioritățile, pentru că faci prea mult și de multe ori nu te oprești chiar și atunci când practic nu-ți place, dar tu tot vrei să dai înainte. Nu te duce pe tine însăți în acel punct în care ești pur și simplu epuizat, al epuizării, pentru că nu se merită. Încearcă să îți consumi timpul într-un mod înțelept și păstrează un echilibru. Mesaje care eu zic că sunt foarte concludente, foarte bine explicate. Eu ce să vă spun, dragilor, pentru cei care prindeți cam sfârșitul lui februarie, cel puțin în acest an care e un an bisect, are de câte 88 de zile,
dar o săptămână cu siguranță o prindeți din februarie. Pentru toți aceia născuți în această săptămână, din partea mea, un sincer la mulți ani, să fiți sănătoși, să fiți bucuroși, să aveți parte de liniște, de echilibru, de înțelepciune și de multă iubire în viață. Și înainte de a termina și a finaliza această lectură, pentru toți ceilalți, da, pentru că avem și pești în martie, dar pentru toată lumea, am de făcut un lucru foarte simplu, dar zic eu, sper să fie înțeles de către toată lumea. Toate aceste lecturi pe care eu le fac, să știți că sunt gândite pentru voi cu foarte bune intenții, cu bună credință și cu mult respect. Nu sunt lecturi care să vă oblige să faceți ceva împotriva voinței voastre. Dar, dat fiind că acest canal îmi aparține, eu sunt administratora și creatoarea de conținut al acestui canal, așa cum și eu la rândul meu respect regulile YouTube-ului și eu la rândul meu impun anumite reguli de bun simț, de minim respect. Așa că toți cei care poate că, cum să spun eu, vă place energia mea, vă place modul în care eu fac aceste lecturi, rezonați cu ceea ce fac eu aici, atunci mă bucur că sunteți alături de mine. Vă invit chiar și pe cei care nu v-ați abonat, puteți să contribuiți practic, ăsta să fie feedback-ul vostru vis-a-vis de munca pe care eu o fac aici, să vă abonați, este gratuit, să lăsați un mic like, să lăsați poate un mic comentariu. Este modul în care eu primesc la rândul meu ceea ce eu încerc să vă dăruiesc vouă. Este acel punct minim. Dar, pe lângă acest lucru, pentru toți cei care, dom'le, nu rezonați, dom'le, nu vă place, poate nu știu, am văzut cazuri, nu le place vocea mea, nu le place că e posibil în loc de, nu știu ce cuvânt, să greșesc 2 litere, cu toate că cuvântul își păstrează esența. Nu știu, se leagă de absolut ultima virgulă pe care eu o spun aici. Și o fac cu răutate, și o fac cu ironie, și o fac cu aroganță. O fac fără lipsă de bun simț. Este ultima dată când mai fac această atenționare, pentru că nu-mi place să fac rău. Nu rezonați cu ceea ce fac eu aici, este perfect în regulă. Căutați, dragilor, în altă parte. Căutați pe alte canale, acolo unde voi vă regăsiți. Dar renunțați în a mai fi răi, în a mai arunca cu venin degeaba până la urmă, pentru că eu nu vă fac absolut niciun rău. Eu vă respect pe toți și vă tratez în mod egal pe toată lumea. Nu vă îngrădesc libertatea. Nu vă condiționez că dacă eu nu fac nu știu câte mii de vizualizări, ce să vezi, uite, Zodia Pești, o las ultima. Din păcate, voi sunteți ultimii, pentru că așa este zodiacul, din punct de vedere astrologic. Dar niciodată nu o să pun pe nimeni să-l oblig, nu mă interesează, îți place, nu-ți place, tu trebuie să-mi faci mie vizualizări, cum am mai văzut pe alte canale. Aveți libertatea de a alege și tocmai de aceea vă rog din suflet, respectați aceste limite pe care eu le impun pe canalul meu, pe care eu îl administrez, și vă cer un lucru simplu. Bun simț, respectul unul față de celălalt. Atâta tot. Și cu asta am încheiat. Vă urez un februarie, așa cum am mai spus, liniștit, plin de lumină, în suflet, în gânduri, plin de pace, plin de echilibru. Și desigur că avem Sfântul Valentin, avem dragobetele de multă, multă iubire, dragilor. Până data viitoare, să fiți iubiți!